asta este și noi jucăm live. Cum vedeți, ce ziceți că mi s-a întâmplat cu contul meu? Din păcate, mi-am pus telefonul de scramblat și a intrat un hacker și mi-a dat bani. Ce să zic? Și de ce aplicația băiatul ăsta abia ce am bătut. Ha-ha! Și am venit cu tei de-astea. Tăia mergi. Hai să-i deschidem pe toate. Ce să ne pice, ce să ne pice. Ia, mi-a putat o statuie. O poțiune. Și un horice, o software. Astăzi nu știu cu aceste. Dar tot asta e mai frumoasă. Mai să vedem. Păi avem ea asta. Na. Sunt dacă ne-a dat astea muca. Să iși. Din a doua Blox. Te pun și aici dintre ele. Ia să vedem cine nu ne tăni. G. Pun așa. La pap. Random. Fiecare este un random. Mă schimb. Uite. Hai. Play. Hai să putem asta. Nu putem. Ne uităm dacă poate cheul ca să avem, dar nu este. Hai să ne ducem 1 contra 1. Blaze, asta este basta cu mine. Uite acolo un om. Nu intra cu ei. Puneam paiul că mi-a zis pe băiatul. Hai să vedem. Bro, iarăși vrei să se iei bătaie. M-am pus, am bătut ea zeu pe ăsta. Mai vei o dată. Da, bun. Cu itemele astea am bătut. Că mai m-am bătut cu ei de 2 ori. I-am bătut de 2 ori pe ăsta. Bă, ăsta nu se potoiește, bă, omul ei. Te potoiești că ești cam noob. Ce-a fost un play schema aia? Mam, mi-o dat. Așa șefe, Gan. Nu că nu mai pică în schema mea. Bă, știi că nu mai e nuanțe. Încercăm să-i bătem pe meci. Oh, mam, ce bine dau. Yes. Yes. 2 meciuri și un câștig ne mai trebuie.
Ha, ha, ha. Blau. Hai să-i bătem. M-a bătut. Nu-i de bine ea. Oia, să... Cred că o să începe alt episod. Mam, ce am dat-o. Să ai smoke tu. Dau cu pumnii, dau cu pumnii, dau cu pumnii. Am dat cu dă-aia. M-a atins, dar nu știu cum m-a atins. M-a mea în spate. Ca. Mă rog, voi trai acum. Mam, ce am pins pe ăsta. Ce am pins. A, da. Hai să te văd. Da, crezi că nu tu știi asta? Asta cu smocul. Ia zi. Hoa? Da. Puta, unde? I-am zis că-i bat. Mam. Uite că mi-am făcut nici o degete, mi-am fumit. Și aici. O să se uite sus ca să... Pe mine! Bam! Ușat. Nu-mi țin mai eu în viață. Sper că i-am văzut pe aici. Fiți pregătiți să îi bat apata oaia. Foto! A, ce nou camion, mă, că pot să-i văd. Care e chestia? L-ați văzut? Că se vede bine. A, stăteam în smoke. Bă, unde e? E aici lângă mine. No. Nu. A, da, bun, tu ai avut-o. Mi-am iatat un glonț. Glonțul e foarte important. Un smoke, știu că nu mai e. A ieșit. Ai. Dar pot să nu mai... Bă, am avut chiar că ați văzut. Bă, da. Sper că i-am văzut. 30 cu... Nu, bă, dar mi-a dat în cap, ce noroc ai. Bă,
mai avea o mișcă ăsta, iată, uite că am primit să ducem. Iar nu lăsă uite să mai uite. Ești. O să vă aștept la ora 8 și pe voi. La 99 de noapte poate să veniți lângă mine dacă vreți să vă jucați cu mine. Că știți că am peste 70 de zile. Oh, bro! Venea tot în spate să tot ținea cacao pe mine. A, da? Ce crezi că numai tu ai? Nu, zi. Hai să ne jucăm cu aceeași arme. Am, dar nu știu ce-o pupu. Bă, da! Pleacă cu soft ai făcut-o, bă! Bro! 80. E unul viață. Hai să-i bătem. Bă, dar nu atâta, bă, cum soft ai făcut. Na, păi dă n-ai al meu. Cum vei să debat atunci? Nu, că i-am aruncat acolo. Să nu... Bă, da, poți să nu mai dai atât, omul e cu porcăia aia, că... Nu mai dăm cu asta. Vei cu pune acum. Ia că-i dau cu ce-mi dă și eu. Bă, da, câtă viață! Na, cum ai atâta viață, bă, că i-am dat o grămadă de damage. Cum ai pus atâta viață să mă... Mi-a picat finish și nu al doilea, bun. Că vreau finish, deci... Ziceam... Boxa 2 putea să-mi pice asta. Da, e. Mi-am luat două chestii. Una, cutia. Doua, finish. Ia.
Pe o soft ai făia. Că știți cum mă Iar și pe granada ne-a picat mai texturai. De cusuturi, bunica. Tai. Nu am zis nimic. Că-i foarte tare. Eu sunt Freddy Freshman. Ia. O să-i dau cu fake-ul, nu? O băgat o bucșaie sniper. Nici cu... Ce feituri. Cine a pis? Bă, fix încoțea. Eu 15, 12. Știu că-i foarte eu. Știu că ești eu. Yes. Mam ce rău ea. Mam ce un viață e ea. Ce pot să zic? Mam, direct în gură ce i-am dat. În gură i-am dat. Știu că ești foarte eu. Mam, știu că eu nu via. Băia, unu viață. Da, mă, da. Șmecherii României. Ați văzut unde să dă. Zice, pe bune, așa de bun ești. Ia, zice, stai. Cred că asta zice. Mam, 50. Băia, zeu, ai bat. Ai și să ai fac de rușine, pot să zic. Cum, bă, cum? Cum să debată unul cu... Blo. Stăteam și pe ochi. Na. Oh. Yes! I-am bătut pe nubul ăsta. Nu, cum să bat așa ceva? Așa și noi. Să nu-mi comentați. Bă, dacă ai mai bun. Să nu vă aud. Așa sniper. Zicem cine pică. Și nu uităm TikTok. Pe o shifty-ai fi. Mi-a picat așa că și mai bubuiești puțin. La pe. Ia, care ce mai bună din știa? Nu, poate că mai bună, dar pe seata mea, cred că... Asta de sus place. Și asta de sus nu place, dar e ok. Unu V-U. Nu. Eu zic că mai ducem aici puțin să ne... Ia, ce pe creionul ăsta? Frumos. Da, ia, putem? Nu putem.
Deci am venit aici. Nu țin niște arme. Așa. Abonați-vă. Ce să vă zic? Adeți butonașul de like. Îi adeți așa cum adeți așa această persoană. Așa, atât de voi să-i adeți să nu mai poată. Îi adeți în continuu, da? Îi dați și cu dați așa. Cum îi dau eu la aia, ca să mor. Da? Omorâți butonașul de like. Dacă nu mai aveți glanțe, îi adeți iar. Și dacă nu mai aveți nici combustibil, îi dați ea pe așa. Dacă nu mai aveți nici aia, aveți monotov la voi. Și aruncați să adă eu de tot. Până atunci, asta o să încarc. Da, așa și... Ăsta e butonașul nostru de like. Da, ăsta e. Deci, ăsta e butonul de like, da? Oh. Stai să mă duc înapoi. Deci ăsta și ăsta. Deci hai să căutăm. Uite, ăia e butonașul vostru de like. Ăsta e butonașul vostru de... Oh. Ăsta e butonul vostru de like, da? Deci, puneți pe ET. Să nu mai aibă unde să fugă, îi dați, da, și în cap îi dați, în cap. După îi dați cu flincă, așa, să adă pe butonul nostru de like. Să adă butonul de like, așa îi dați, până îl omorâți, uite, așa îi dați. De nu să mai mișcați, că mai primește, încă e mai doare. Și mie. Play! O să-mi dea bani. Faceți așa, ha. Să nu mă ziceți sau noi că uitați acest episod. În sfârșit. Deci îi băgați așa, ha. Ce faci tu acum? Îi băgați așa pe butonașul de like. Da, așa îi băgați. Ați înțeles? Să mai pe unde să fugă. Să nu mai ai de unde să fugă. Că s-a apucat cineva de voi. Uitați-mi continuu. Dați așa, ca să rămână acolo. Și, nu. Unde încrezi, mă, ducă pe butonașul de like. Trebuie să te bătăm. Abonați-vă. Te așteaptă să apese așa puțin. Cum dau și eu. Uite cu alte. Lo. Deci, știți vorba. Bubuiesc butonașul de like. Asta o să facem și noi acum. O să-i bubuim eu de tot. Mai sus. Îți facem așa. Înțeles? Și ziceți 3, nu mă știu voi cu mine. 3, 2, 1 și... Bubuiți butonașul de like. Am zis.
Dacă nu-i bubuiți, îi bubuia. Așa se bubuiți. Așa se bubuiți. Îi bubuiți în haiul ăsta de tai, da? Sper că... Au! Deci să-i doare pe butonaș. Să nu iertați. Pentru că n-a vrut să auto. Hai că nu vă doare de uitați și voi. Că uitați și voi. Dau 4000 damage. Ia. Ce-s manechin. Nu, deci acum văzut cel mai bun combo. Cel mai bun combo este făcut din asta. Freegun. Pot să zic asta și asta. Deci voi dacă aveți să ne dați așa. E fain. Da, deci dați pe toate. Vedeți, da? Dacă vezi voi atât de mult pute... am secat. Pune-te acolo. Pune-te Aioc, ce nu înțelegi. Așa ca să... Uite, băi, Aioc. Depingă acum. Încercăm să-i împingem, dar văd că nu merge așa. Good. Îi puneți pe ete dacă voi veți. Îi veniți în cap. Molotov. Uitați și voi aici cu ei. Da, ascultați. Îmi pare că n-ai nicio șansă. Și când o să veți să ieșiți, vă dați două astea. Și ei au rămas acolo. Dacă vezi voi atât de mult, puteți să-i construiți mai mult. Vezi ca să rămână acolo. Adică voi îi construiți un perete și îi aruncați așa. După chiar că n-ai cum să iasă. Că voi să intrați că-i perete vostru și veniți pe sus și... Înțeles? Deci mai facem o dată. Deci, yes. Hai să găsim pe unul ca într-un colț. Să-ți dea unul într-un colț, uite. Ce sta? Stai. Să nu folosesc asta că dă prea multe damage. Folosesc scutul, că știți că scutul împinge persoane. Așa, bun. Am pus acolo. Așa că e într-un colț. Îi puneți pe te zice ha. Deșteptuie. Nu intrați cu ei pentru că o să fie periculos. Pentru că folosiți molotov. De asta. Îi dați așa. Ia, următor. Am uit. Și apoi ziceți, dacă sunteți te conta 1. Să-i dacă aveți ciampetul. Ăsta e deci. Aceste arme, dacă aveți putere, pot să zic că sunteți profesioniști. Pentru că dacă ești 1v1, îți faci construcția asta. Stai, nu, că nu e construcție bună. Trebuie să găsești, dacă pe o hartă, trebuie să găsești un colț. Da, trebuie să găsești un colț. Stai. Ăsta e colțul meu, vehicul. Ăla e colțul tău, ai. Așa. Deci, prima vii. Îți pulută ăsta, unde vei tu să-ți faci așa, foarte mult asta. Uite, dacă ea e o armă foarte bună din apropie, stai de-astea, dacă știi că iubește armă mai bun și stai.
Sau probabil fără jumping. Cu asta. Așa. Deci veniți un colț. Vă dați o de-asta. Dacă ai o armă bună de... am stricat totul. Dacă e bine pus aici. Deci așa, da? Vă puneți încă voi astea. Astea două așa. Și vă dați de-astea. Și dacă vreți să fugiți... Ha! Țacă! Și păi taci. O venit practic. Și dau video ca să fiu șmecher. Dau invitație. Bro, da? De ce? Oh, da, i-am dat invitație. Îi zic zombie. Zombie. Adică ăsta. Teog. Am zis Teog ăsta. Că facem și episod Deșteptul Pământului. Măcar pentru episod. Prang. Păi dai zombie! N-a fost odată mai fericit decât în momentul ăsta a fost. Oare putem să facem hăția? Hai să... Oare... Ce aici? Ce să aici? Ce stau eu? Bla. Bla. Cum era Batix? Uite, am vorbit-o. What's stopping? Ce? Stop. Stop. Ce? Zombie. De unde ai? Eu am asta. M-am iub totul. Iubem tot. No way. Iubem tot. Stați, fiți pregătiți. Aduceți aici. Aici v-am dat cu o daie. Cine e asta? Dintre noi, abonați! Cine e arma? Ce abonat ești, șmecher, și o băgate Obux? Ce abonat o băgate Obux? Ați văzut ce rapid am murit? Armă! Pune-ți aici! Ia! Ce armă? Sniper! M-am păut pe totul! Facă-mă cu șniței. Bă, dar ați văzut ce are ce mi-a dat. Deci n-avei ce să comentați. Că asta nu e bună de acolo. Haideți! Au! Nu e gata! No! De ce ați omorât pe Patrick? Ziceți! De ce ați omorât pe Patrick?
Nu, de ce să ușor, Bruno, bă? Că știi că ai de o glonță. La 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 on si on ca la con sa con si Bro, dar ia să și pe ei. Da, mai bine să aici tu. Coi, fără gata. Am fucking zam. Frate, că nu ai șutat. Fegan. Poate că a venit în penal. Ia-i-o, Anu, ia-i-o, că nu facem asta. E foarte proastă. Cred că e cea mai proastă Anu. Anu mai proastă decât asta nu există. Uitați și voi, ce e bun. Poate doar potarul, atât cred că e bun.